La ferma Stâna Dacilor avem de toate, inclusiv un armăsar genial, este Black Beauty de 3 ani. Deci este exact ăla din filmul Black Beauty. Ce o să mă fie? Și asta pui și apă el? Da, punem și apă, cu trăsura, da? Hai mă! Da. A few minutes later. Adevărat, când stă bine și în Lamborghini, dar stă bine și în șaretă, nu e... Au. Hai, gata, îi dau, dacă mai vine unul să mă oprească, că nu știu dacă... Da. Hai, adică! Bravo, tata! Bravo, super, bravo! Uite, a primit. Take pe link-ul din bio să fie a ta.